În prima zi a săptămânii, Maria Magdalena a venit la mormânt dis de dimineață, când încă era întuneric, și a văzut că piatra fusese luată de pe mormânt. Ioan, capitolul 20, versetul 1. Îți amintești când l-ai căutat tu pe Iisus? Era prima zi a săptămânii sau a doua? Era zi sau noapte? Pe când era încă întuneric, ea a mers la mormânt. De ce? A mers oare să plângă din nou despărțirea? A mers să aducă un omagiu, așa cum merg eu la mormântul tatălui meu? Sau a mers așteptând să vadă dacă ceea ce Iisus promisese că va învia s-a împlinit? Putem fi așa spirituali câteodată încât am vrea să credem că Maria Magdalena a mers la mormânt convinsă că Iisus a înviat și poate uneori o condamnăm pentru mica ei credință. Păi nu a iertat-o Iisus de starea ei păcătoasă? Nu a lăudat-o El în fața ucenicilor pentru marea dragoste pe care i-a arătat-o? Cum e posibil să se îndoiască de promisiunea lui Iisus? Bine, poate nu ai curaj să gândești așa despre ea, dar cred că ți s-a întâmplat să vezi oameni nou convertiți care încă vopsesc ouăle roșii de Paște. Ce gândești despre ei? Oare nu i-a iertat Iisus? De ce mai fac ritualurile lipsite de sens din trecut? Nu te-ai trezit gândindu-te: oare cum poate să vorbească așa când Iisus l-a iertat și l-a iubit? Da, Maria Magdalena era o nou convertită. La ce? Nici ea nu cred că știa sigur. Poate la dragoste adevărată, la o relație plină de demnitate și respect. Fusese într-adevăr convertită la o viață nouă, pentru că altfel nu s-ar fi sculat cu noaptea în cap să meargă la mormântul lui Iisus. Pentru mine, Maria Magdalena este o femeie îndrăgostită de un bărbat cum nu mai era altul. Îndrăznesc să cred, primul bărbat care a tratat-o vreodată cu dragoste, cu bunătate, cu respect. O femeie îndrăgostită de un bărbat care nu se temea de nimeni și de nimic. Un bărbat întotdeauna gata să ajute, să facă bine și să apere pe cei neînsemnați. Maria Magdalena simțise atingerea Fiului lui Dumnezeu, experimentase vindecarea dată de El și fusese dată exemplu chiar în fața ucenicilor care se credeau îndreptățiți să stea la masă cu Iisus. În dimineața de duminică văd o femeie îndrăgostită care merge să plângă la mormântul iubitului ei. O femeie plină de durere, neliniște, îngrijorare. Îndrăznesc să cred că motivul pentru care s-a dus la mormânt în timpul nopții era pentru că nu dormise toată noaptea. Poate nu dormise nicio noapte de când murise Iisus. Așa că, obosită, îndurerată, epuizată, îi vine o idee. Poate s-a gândit: la mormântul lui voi găsi alinare. Așa cum m-am mângâiat atunci când am plâns la picioarele lui, poate dacă plâng și la mormântul lui voi găsi odihnă. Nu vreau să întristez pe nimeni, dar dacă ai pierdut pe cineva drag, sigur înțelegi ce simte Maria Magdalena în aceste momente. Așa că vă rog să nu fim prea critici cu mica ei credință, să nu o judecăm că atunci când Iisus s-a apropiat de ea, nu l-a recunoscut. Cu siguranță avea ochii împăienjeniți de atâta plâns și nesomn. Mai mult, locul unde credea că va găsi alinare părea acum vandalizat. Cum ai fi reacționat tu dacă ai fi văzut mormântul deschis și mortul dispărut? Te-ai fi dus la paznicul cimitirului și i-ai fi cerut socoteală, l-ai fi dat în judecată, ai fi alertat poliția. Maria însă stătea afară, lângă mormânt, și plângea. Iisus înțelege durerea ei, îi înțelege frustrarea și vine să o mângâie. Mă uimește că Iisus nu o strigă pe nume de la început.
personal, numai că l-am visat pe tata, m-am speriat așa de tare încât m-am trezit din somn și m-am ridicat în capul oaselor. Cred că dacă Maria a realizat de la început că Iisus era în fața ei, făcea infarct. Ăsta e și motivul pentru care cred că Dumnezeu nu ne descoperă niciodată totul de la început. Nu am face față. Așa că Iisus se apropie de ea, îi vorbește cu bunătate, pare interesat de durerea ei și ea capătă încredere și îi spune ce o doare. Domnule, dacă tu l-ai luat, spune-mi unde l-ai pus și eu îl voi lua. Iisus nu o duce în eroare, nu se joacă cu sentimentele ei, ci îi limpezește ochii și mintea și o strigă pe nume: Marie! Nu știu ce anume a făcut-o pe Maria să se trezească din tulburarea ei, dar aș vrea așa mult să-i simt inima, să simt cum bate gata să-i sară din piept. Ce cuvinte, ce muzică, ce dovadă științifică ar putea exprima bucuria pe care o simțea Maria, stând față în față cu iubitul ei, pe care îl crezuse mort și care, chiar și acum, în mica ei credință, își face timp să o caute, să o strige pe nume, să o mângâie. Te surprinde că Maria îl cuprinde și nu vrea să-i mai dea drumul? L-a pierdut odată. Nu vroia să-l mai piardă din nou. Nu dorea să se mai despartă de el. Îl vrea pentru ea, poate inconștient, cu egoism. În așa fel încât Iisus trebuie să-i explice. Nu o judecă, ci îi explică atât de frumos că încă nu m-am suit la Tatăl. În acest moment, Maria mi-amintește de mine, atunci când l-am găsit pe Iisus. Nu-i așa că și tu ai fost ca ea? Ai fi vrut să-l cuprinzi, să nu te mai desparți de el niciodată. Și acum simți la fel? Este și acum dragostea ta pentru Domnul ca în prima zi când l-ai recunoscut? Dacă nu, lasă durerea, lasă îngrijorarea, lasă vina și apucă-l din nou, căci acum el este la Tatăl. Așa că nu te va opri să-l cuprinzi. Prin Duhul lui, el este tot timpul al tău. Din zorii dimineții și până în noapte târziu, Iisus te lasă să-l cuprinzi și nu îți mai spune să-i dai drumul. Vino, precum Maria Magdalena la Iisus. El nu mai este în mormânt, nici nu mai pleacă de la tine. El este viu în veci, gata să te însoțească zi de zi. Prezența lui aduce mângâiere, aduce iertare, aduce respect. Prezența lui aduce o viață nouă, o relație sinceră cu Tatăl, o speranță a veșniciei. Prezența lui Iisus aduce o bucurie inexplicabilă care nu te lasă să stai la mormânt să plângi, ci te trimite: du-te la frații mei și spune-le: mă sui la Tatăl meu și Tatăl vostru, la Dumnezeul meu și Dumnezeul vostru. Maria Magdalena s-a dus și i-a anunțat pe ucenici: l-am văzut pe Domnul! Draga mea, dacă l-ai văzut pe Domnul, du-te și spune tuturor. Spune-le cine este El și ce a făcut pentru tine. Spune-le că El a murit pentru păcatele lor și a înviat ca să le aducă o viață nouă. Spune-le că Dumnezeu vrea să fie Tatăl și Dumnezeul lor. Lasă bucuria regăsirii lui Iisus să se vadă în tine. Lasă dragostea Lui să se răsfrângă prin tine, să mângâie și să restaureze. Lui Evely spunea: cea mai bună dovadă că Hristos a înviat este faptul că El este încă viu. Și pentru imensa majoritate a contemporanilor noștri, singura cale de a-L vedea viu este ca noi, creștinii, să ne iubim unii pe alții. Îndrăznește să fii o Maria Magdalena. Du vestea învierii Lui tuturor celor din jur, chiar și ucenicilor. Fii o aducătoare de vești bune, de dragoste, de bucurie zi de zi, nu doar cu ocazia Paștelor.